Zi cu bine, dragilor! Astăzi voi continua prezentarea perspectivei mele asupra relațiilor de cuplu. Ieri am început cu ceva ce a sfârșit sau, mă rog, a rămas suspendat un pic cu istoria mea asupra principalei relații de cuplu și cumva din viața mea și cumva extractele mele, ca să zic așa. Ziceam că din punctul meu de vedere și desigur colaborat cu multe aspecte științifice sau poate diverse perspective pe care le-am explorat, da, iubirea este cea care aduce cuplul împreună. Și m-am pierdut un pic în prezentarea poziției mele cu Vio, cu fostul meu soț, dar am preferat să las filmarea, deși nu știu cât este de interesant pentru voi, mai degrabă nu pentru conținut, cât pentru cumva a ajuta pe mine și pe voi să înțelegeți dinspre ce perspectivă vin eu. Ok, sper asta să fiu un pic mai cerebrală și nu așa de emoțională ca ieri și să punctez un pic mai clar cum văd eu ingredientele unui cuplu cu bine, ca să zic așa, unui cuplu asumat și unui cuplu sănătos, emoțional. Înainte de astea vreau să precizez să răspund practic la două întrebări pe care Adi mi le-a adresat după ce a urmărit filmarea de ieri, și anume una dintre întrebări este ce numesc eu infidelitate emoțională. Nu am întâlnit termenul, probabil că este cuprins undeva în literatura de specialitate, dar eu am să punctez ce văd eu, ce am identificat eu la mine ca și infidelitate emoțională, și anume m-am referit la aspecte care țin de lucruri care se petreceau în imaginarul meu și care, deși nu aveau niciun corespondent în realitate, avea un impact mare asupra relației mele de cuplu cu Vio, ok? De exemplu, gândurile și emoțiile mele mergeau spre o altă relație imaginată. Câteodată personajul pe care eu visam că îl iubesc era unul real, știu eu, se întâmpla să am... Acum eu zic că un fel de impresie, atunci chiar credeam că sunt îndrăgostită, deci să am impresia că sunt îndrăgostită de altcineva din jurul meu, evident fără să o arăt, deci la un mod platonic. Și chiar dacă au fost situațiile să o arăt, niciodată nu am mers până la a intra într-o relație cu acea persoană. Deci cumva la modul, mi s-a întâmplat să mărturisesc cuiva că am impresia că sunt îndrăgostită de el, dar nu am intrat în relație. Era mai degrabă un fel de explorare, probabil că era femeia din mine care vrea să primească validare. Ce mai vreau să precizez este că întotdeauna am vorbit și cu Vio despre aceste îndrăgostiri imaginare ale mele. Cred că n-au fost luate niciodată foarte în serios. Da, pentru că de obicei suntem tributari acelui lucru că dacă nu se întâmplă în realitate nu există. Ei, pentru mine existau. Și chiar dacă inițial și eu am fost așa, faptul că te gândești la cineva într-un mod, știu eu, mi-ar place, nu e real și nu sunt eu acolo. Dar de fapt mi-am dat seama în timp, când lucrurile au început să se repete și când depresiile au apărut în viața mea, că de fapt, chiar dacă se întâmplau doar în imaginar, erau cât se poate de reale pentru mine. Și atunci infidelitatea mea emoțională a început din momentul în care eu am început să visez
un alt bărbat decât Vio, imaginat, ce zic imaginat? Aici fac conexiunea inclusiv cu literatura noastră. Dacă vreți un luceafăr, ok? Eu l-am numit în lumea mea personală Z, de la zburător, ok? Dacă vreți acel bărbat ideal, deși nu visam feți frumoși, nu visam bărbați ideal, visam, cred că bărbați care să mă privească și să mă accepte pe mine cea reală așa cum sunt, să mă placă, să mă iubească și așa mai departe. Ei, asta este, Adi, infidelitatea emoțională pentru mine, când deja spiritul meu începe să părăsească, să se deconecteze la relația de cuplu reală pe care o am și merge spre alte relații imaginate sau existente. Și pentru mine, îi spuneam asta și lui Vio, aproape că este mai grav, nu gravă, dar este la fel de neplăcută sau împovărătoare sau mare semn de întrebare ca și infidelitatea fizică. Adică este cea care precede infidelitatea fizică. Da, pentru că părăsești spiritual, te deconectezi și uite așa punctezi, te deconectezi de la relația de iubire și cuplu, cred, în același timp. Și așa punctezi, ca să zic, primul ingredient sau prima baza unei relații de cuplu sănătoase și anume conectarea. Conectarea emoțională, conectarea sigur și fizică, pentru că totul începe de la o atracție fizică, ok? Emoțională, fizică, povestită, privită, activități împreună, da? Conectare și ceea ce vreau să specific este că conectare nu înseamnă că ne-am conectat astăzi sau ne-am căsătorit astăzi și suntem conectați pe viață. Nu. Conectarea este ceva care se întâmplă zilnic. Acum, sigur că nu este ceva constant, fundamental și fundamental. Viețile celor două persoane din cuplu, sigur, se desfășoară separat, prin servicii, prin diverse alte relații, hobby-uri și așa mai departe câteodată, dar mă refer la conectare atunci când aici și acum suntem împreună și reluăm poveștile noastre zilnic în același spațiu sigur al relației, făcând-o să vibreze. Deci căsătoria nu este garanția unei conexiuni pe viață. Am avut regrete chiar și în fața a ceea ce numim Dumnezeu, pentru că eu am promis, da? Când în momentul în care m-am căsătorit, că vom fi împreună și la bine și la greu, și am luptat cumva ani de zile pentru asta, în felul meu, desigur, cu multe acuze din jur, că poate n-a fost destul. Și totuși, asta vreau să spun, că mariajul sau căsătoria oficială nu este o garanție a conexiunii pe viață. Conexiunea este ceva ce se întâmplă în vibrație, în relație. Conectare, reconectare, cumva este ceva la care lucrăm, dacă vreți, toată viața, atunci când ne dorim ca căsătoria să dureze până când moartea ne va despărți. Ei, conectarea asta, clar că implică multe lucruri și poate că despre asta am să aloc un video anume, ce înseamnă să ne menținem conexiunea cu ceilalți, pornind de la a ne menține conexiunea cu noi înșine, adică asta în adevărul nostru și a putea să-l mărturisim celuilalt. Și acum ajung la a doua întrebare pe care Adi mi-a adresat-o și anume, ce este iubirea fără judecată? Păi, iubirea fără judecată este să poți să vorbești celuilalt despre ceea ce ești sau despre perspectivele tale fără ca să ai reținerea că celălalt, știu eu,
pune răspunsul tău într-o cutiuță și îl anulează, sau dacă adevărul tău este diferit de adevărul lui, simte nevoia să-l impună pe al lui. Am observat și este foarte frecvent vibrația în unele cupluri în care mereu și mereu cumva încearcă o validare sau un control asupra celuilalt, asupra adevărului celuilalt, și numesc asta iubire. De fapt este control, dar probabil că voi face un video despre ce nu este iubire, ok? Din punctul meu de vedere. Adi, asta este iubirea fără judecată, să poți să fii tu însuți fără să te simți anulat sau fără să te simți necrezut, sau nu știu cum să zic, fără să simți că nu ești crezut, sau fără să ți se spună nu ai voie să simți așa, sau cum îndrăznești să... Pentru că fiecare suntem unici și da, părinții noștri până acum în societate, mentalitatea legată de cuplu mergea pe un standard, dacă vreți, un tipar unic, în care individualitatea fiecăruia nu era foarte respectată. Era ca un rețetar, așa, ok, asta cam asta e cuplu și așa cam trebuie să fii, da. Să te simți iubit fără să fii judecat este acea relație în care comunicăm fără trebuie. Trebuie să te simți într-un fel, trebuie să faci într-un fel, trebuie să... ok? Dacă în relația de cuplu, care este considerată și care cu siguranță este ok, cea mai angajată relație în care ar trebui să fim, nu ne îngăduim să fim noi înșine, atunci nu și are rostul, părerea mea, acea relație. Adică cu siguranță la servicii, în social, suntem în niște roluri care au niște prescripții și care oricât ne-am dori anulează părți din noi și nu putem fi noi înșine. Okay? Dacă în relația de cuplu, adică acolo unde eu ajung acasă și mă întorc în brațele cuiva, nu pot să fiu eu însă-mi, atunci unde? Ok, poate îmi veți spune că în relația cu Dumnezeu, ok, este o formă de a fi, din punctul meu de vedere, până când Dumnezeu se va arăta nu știu cum să spun, în realitatea concretă, Dumnezeu este în noi și atunci dacă nu poți să fii tu însuți într-o relație, măcar să fii într-o relație cu tine însuți, în adevăr sau în așa cum ești, da, cu Dumnezeul din tine, ca să zic așa. Deci asta înseamnă că nimic a pierdut și din punctul meu de vedere mai bine singur și într-o relație onestă cu tine decât într-o relație, știu eu, angajament de cuplu în care nu poți fi tu însuți. Pentru că singurătatea oricum există, acolo unde suntem amândoi și eu nu pot să fiu sinceră. Deci, avem nevoie în cuplu de conectare, și iubire, da? Cumva iubire, conectare și în același timp ziceam de un angajament, cumva angajament care sigur se bazează pe o încredere și pe conectarea pe care am construit-o, că construim ceva împreună, conștienți fiind că fiecare dintre noi avem propriile vise, nu trebuie să fie neapărat comune sau aceleași, ne îndreptăm alături de celălalt spre a ne îndeplini visele sau a deveni ceea ce ne dorim noi să devenim, alături de cineva care, desigur, în funcție de nevoile noastre, poate să fie un număr pe care ne sprijinim sau poate să fie una casă în care ne îngăduim să facem și să fim și să simțim fără trebuie, fără acel trebuie. Da? Deci un angajament
la fel ca și conexiunea, la care cumva lucrăm zilnic, adică din nou, nu este un act sau nu este știu eu, o promisiune pe viață sau pe, știu eu, termen foarte lung. E ca și cum îl reînnoim zilnic și cu fiecare întâlnire cu celălalt și acest angajament și această conexiune de care vorbesc. Și ele se pot realiza doar fiind în încredere și în sinceritate unul cu celălalt. Desigur că este un drum care nu este lipsit de durere sau nu este lipsit de trăiri explozive, de emoțiile astea despre care vorbeam, pentru că ele fac parte din noi și ele ne ghidează, doar că nu trebuie să ne identificăm cu ele. Deocamdată mă opresc aici, sper că a avut sens pentru voi ce am spus legat de cum văd eu relația de cuplu. Da, deocamdată pentru că aș vrea să continui cu perspectiva mea asupra cuplului și iubirii, pentru că după ce, sau mă rog, în timpul ruperii oficiale relației mele cu Vio, am ajuns să trăiesc acea iubire despre care vă povestesc, într-un fel unic și într-un fel deosebit, pentru o perioadă de 4 ani, aproape, 3 ani jumate. Dar asta în video următor și să vă spun perspectiva ultimului cuplu, ultimei relații prin care am trecut și cum s-au întâmplat, cum se întâmplau ingredientele despre care vorbesc. Doar un lucru mai menționez. Nu-l mai menționez acum. Cred că o să-l construiesc pe următorul filmuleț. Cam așa mi-am propus și cred că așa va rămâne. Despre relații de cuplu în 3 filmulețe, da? A fost ieri, partea emoțională a mea, destul de vraiște, și fosta mea relație de cuplu. Astăzi este partea un pic mai așezată în rațional și în concret, ca să zic așa, cum văd, iar mâine o să mergem, mai vedem și ce întrebări vin de la voi, dacă vin, pe relația de iubire romantică și cuplul ideal pe care nu credeam că o să o trăiesc, dar am trăit-o. Vă îmbrățișez. Zi cu bine!